Zi ceva cu matematică. 2 plus 2. Da. Fac 4. Și atâția membri are familia lui Emily Burghelea. Damiana s-a dus în vizită acasă la ea. Bună dimineața! Bună dimineața, dragilor! Haideți că ați ajuns la fix, sau eu am ajuns la fix, pentru că acum s-a făcut liniște totală, se pregătește micul dejun. Sunt acasă la Emily Burghelea și ia uite ce s-a întâmplat aici, Dumnezeule mare! Avem babețică, babețică știu că se zice, da, de fapt, și suntem pregătiți să luăm prima masă a zilei, cea mai importantă. Bună dimineața, Damiana! Bine ai venit, Damiana, abia te aștepta, da, bineînțeles, vorbește lumea că micul dejun este cea mai importantă masă a zilei și chiar așa și este, tocmai de aia niciodată nu sărim peste și căutăm de fiecare dată rețete ușor de preparat, rețete hrănitoare și rețete care să fie pe placul copiilor. Damiana. Astăzi eu o să vă arăt mâncarea lor preferată, micul lor dejun preferat. Stai eu aici ca să mă asigur că nu cumva perfect, nu se întâmplă nimic. Durează exact 5 minute. Opa, opa. Uite, ia. Ia. S-a speriat de tine, Damiana. Nicio problemă, pentru că Emily, gata, are butonul de stop. Asta voiam să spun. Ok, bun. Acum că ai apăsat pe stop, plânsete. Gata, mami? Continuăm cu micul dejun. Oh, iubitul lui mama frumos, avem un moment. Vezi, tot timpul suntem la un pas de a începe, practic, supărarea. Tocmai de aia tot trebuie să se întâmple pe repede înainte. O să preparăm astăzi așa. Avocado cu banană, cu iaurt și cu pâinică. Cu astea, 4 ingrediente i-am făcut eu mari până acum, pentru că sunt efectiv preferatele lor. Mami, nu trebuie să mănânci. Mănânci așa. Uite, avem bănănica aici, dacă vrei să mănânci bănănică. Bine? Pam, pam. Hai să ne așezăm. Le mai mănâncă și separat, nu-i nicio problemă. Bineînțeles. Ce frică de microfon? Ce frică de microfon? Da, nu. Apăsăm înapoi pe buton. Zi-mi mie, că fac eu. A, perfect. Păi, dacă tot am venit. Cel mai simplu. Banana pisată. Stai, așa. Avocado tăiat. Ia, ține-ți tu ăsta. Mulțumesc. Așa. Bun. Deci, pisăm banana. Unde? O pisăm direct aici, să știți că m-am spălat pe mâini. Da. O pisăm direct în ăsta mare? Da. Ce scaun interesant, Daniel. Așa. Bun. Toată banana. Bine, doar cea mai rămas. Cam așa. Dar povestește-mi un pic despre acest preparat. Este preparatul, preparatul lor preferat, pentru că niciodată nu trebuie să-ți lipsească din casă banana. Nu că mă pricep. Ok. Okay. Damian? Nu mai avem toată banana. Damian, crezi că te descurci să mănânci doar atât? E ok, că am mâncat el cealaltă jumătate, deci este bine. Așa, și doar pisăm avocado cu banană și cu iaurt? Da. Este extrem de hrănitor, este extrem de sățios, foarte ușor de preparat și mai ales atunci când ești foarte, foarte ocupat, cum sunt eu de cele mai multe ori, trebuie să găsești tot timpul preparate care să fie gata rapid, să fie hrănitoare, sățioase și foarte gustoase, pentru că este un mic dejun bun pentru cei mici, dar este foarte bun și pentru cei mari, pentru că mâncăm și noi câteodată și o să gusti. Deși poate că nu te-ai fi așteptat ca banana alături de avocado să aibă un gust atât de bun, gustul este senzațional. Deci chiar abia aștept să degust și eu că... Păi haide, că până acum... Așa, și mie îmi place orice se mănâncă. Da. Până acum era gata și de 5 ori. Și acum mănâncă Damian, deja mi-a făcut și mai mare poftă. Dar fii atentă. Hai să facem o felul următor. Te las pe tine să tai și să faci exact cum trebuie, că nu știu, mie că mai scap ceva pe jos. Și îl țin eu pe Damian. Dar până una alta... Cam atât de aici, dragilor, rămân în continuare să terminăm micul ăsta dejun, dacă vrea și Damian. Da? Facem așa? Facem. Cam atât de aici, dragilor. Înapoi la voi!